All right, so just a little bit of background. Puțin context. I'm going to give you some basic statistics from the United States. Europe is very similar. Vă voi prezenta câteva statistici din Statele Unite ale Americii, dar în Europa lucrurile stau destul de similar. So in the United States, 76% of black people are born to single mothers. În Statele Unite, 75% dintre populația de culoare afroamericană e născută în familii monoparentale doar cu mama, fără tatăl. 65% of Native Americans. 65% dintre americanii nativi amerindieni sau 55% of Hispanics or Latins. 55% dintre hispanici, dintre cei de origine latină. And 35% of Europeans or whites. Și 35% dintre albi, dintre europeni. So this roughly means that half of everyone born in the United States is born to a single mom. Asta înseamnă că aproximativ unul din două persoane născute în Statele Unite e născut într-o familie doar cu mama, fără tatăl. That's a rather shocking statistic. Asta e o statistică care ne uimește destul de tare. We have a 60% divorce rate. Avem o rată a divorțului de 60%, 50% within the church. 50% de familii din biserică divorțează. We don't look very different from the world. Nu e mare diferență între biserică și lume. 1 out of every 3 girls by the age of 18 has been raped or sexually abused. Una din 3 fete până la vârsta de 18 ani a trecut prin abuz sexual. And 1 in every 4 boys. Și unul din 4 băieți. And it's interesting that we as Christians never deal with any of this. Interesant că noi, ca și creștini, nu ne preocupăm de lucrurile astea. So what does this have to do with human trafficking? Care este legătura cu traficul de carne vie? What does this have to do with spiritual warfare? Și care este legătura cu războiul din domeniul spiritual? I will tell you right now that since the beginning, human trafficking has been the main source or the main way in which Satan has operated. Acum, de la început, vreau să vă spun că traficul de carne vie a fost modalitatea principală prin care Satana a influențat viețile oamenilor până acum. You don't believe me? Nu mă credeți? You don't believe me that Satan is a human trafficker and he's always been one? Nu mă credeți că Satana e un traficant de carne vie și întotdeauna a fost așa? You don't believe me that you're at risk for being just as trafficked as a slave that I've helped get off out of slavery? Nu mă credeți că și voi sunteți în riscul de a fi supuși traficului de carne vie, la fel ca sclavii pe care i-am salvat eu? Let's open to Isaiah 28. Să deschidem Ezekiel 28. la Ezechiel 28. And I don't know how it translates in Romanian, but in English there's some words that Ezekiel 28 uses to describe Satan. În limba engleză sunt niște cuvinte puternice prin care Ezechiel îl descrie pe Satana. It says in verse 5, în versetul 5, by your wisdom and by your trafficking you have increased your riches, and your heart is lifted up because of your riches. În românește spune, prin marea ta înțelepciune și prin negoțul tău ți-ai mărit bogățiile și prin bogățiile tale inima ți s-a îngânfat foarte mult. So it uses the word negotiations. Through your commerce, through your trade. Prin negoți, prin afaceri. And then we also have, I believe in verse 16, by the abundance of your trafficking you became filled with violence within, and you sinned, therefore I cast you as a profane thing. Și în versetul 16, prin mărimea negoțului tău, în engleză spune traficului tău, te-ai umplut de silnicie și ai păcătuit, de aceea te-am aruncat de pe muntele lui Dumnezeu. So it describes Satan here as somebody that face afaceri, somebody that loves to trade, somebody that loves to traffic. Deci Satana aici e descris ca cineva, o persoană care îi place negoțul, afacerile, care face trafic. Now as a church that loves prophecy, let's go to Revelation chapter 18. Ca o biserică care iubește profeția, haideți să mergem la Apocalips, capitolul 18. Mm-hmm.
And I'm going to summarize what chapter 18 is about. Și voi rezuma subiectul capitolului 18. So it says that Babylon, that system, that false system of worship is fallen. Spune aici că Babilonul, sistemul acela fals de închinare, a căzut. And that the great men of the earth and the merchants of the earth are crying because she is fallen. Și că oamenii mari ai lumii, negustorii lumii, plâng pentru că Babilonul a căzut. Why are the merchants of the earth crying because a religious system has fallen? Ne întrebăm de ce negustorii lumii plâng pentru că un sistem religios a căzut. Well, the answer it says because by the abundance of their merchandise they were made rich. Și răspunsul e aici. Datorită mărimii negoțului pe care îl făceau cu acest sistem, ei au devenit bogați. What is this religious system selling? Însă ce vinde acest sistem religios? What's it trading in? Cu ce face afaceri? Well, we find a list in that goes long. It says gold and silver and a whole lot of things. Vedem o listă aici, aur, argint și multe lucruri. But at the end in verse 13, Iar la final, în versetul 13, the very last two things that it says ultimele lucruri, ultimele două itemuri, is bodies and souls of men. în românește spune robi și sufletele oamenilor. This religious system sells people. Acest sistem religios vinde oameni. And most people, they look at this verse and they say, oh, it's selling objects and people. Mulți oameni citesc versetele acestea și spun, ok, vinde obiecte și oameni. But in reality, it's selling people as objects. Dar în realitate, înțelegem de aici că sistemul acesta vinde oameni precum obiectele, ca și obiecte. It's a religious system. It's an idea that views people as having no value besides monetary value. Este un sistem religios, o idee care face să-i privească pe oameni ca și cum ar avea numai o valoare monetară. So back to the statistics that I told you from America. Dacă ne întoarcem la statisticile pe care vi le-am prezentat din Statele Unite, When I was on the streets working with prostitutes, când eram pe stradă și lucram cu prostituatele, we found some shocking statistics. am descoperit câteva statistici tulburătoare. 95% of all of the women and boys on the streets have a history of abuse. 95% dintre femeile și, în general, oamenii care trăiesc pe stradă au în istoria lor abuz. You would assume that the abuse that they have is all sexual abuse. Poate vă imaginați că abuzul prin care au trecut e tot de natură sexuală, But 80% is actually neglect. dar 80% din aceste cazuri de abuz e de fapt Neglect. Like, n-au avut grijă, indiferență. n-a fost nimeni, N-a fost nimeni care să aibă grijă de ei. So if you think about the statistics that I told you where half of all the children are being born to single mothers, no father present. Dacă vă gândiți și la statisticile cu privire la faptul că jumătate dintre oameni sunt născuți în familii doar cu monoparentale, doar cu mama prezentă, Then the conclusion is that basically half of the United States is ready to be trafficked. concluzia practic este că jumătate din populația din Statele Unite e pregătită pentru a fi supusă traficului de carne vie. Satan is very subtle. Satana e foarte subtil. He starts by destroying the small things in our life. Începe prin a distruge lucrurile mici din viețile noastre. He gets us to become slaves in ways that we don't even perceive. Ne face să devenim sclavi în moduri pe care nici măcar nu le simțim, nu ne dăm seama că devenim sclavi. It's been set from the beginning that Satan has only one purpose in his life. De la început putem vedea că Satana a avut un singur scop în toată lucrarea lui. And that is to make you a slave. Și acesta este de a te face pe tine sclav. Do you realize how serious that is? Îți dai seama cât de important și serioasă e problema aceasta? For me, having been involved in counter trafficking over the past 8 years, I've seen it
in a very different light. Pentru mine, faptul că am fost implicat în lucrarea pentru cei cu traficul de carne vie m-a făcut să văd lucrurile acestea într-o lumină cu totul diferită. Because normally we have the idea, oh yeah, we're slaves to sin. Okay. Pentru că noi de obicei avem gândul acesta că da, suntem sclavi ai păcatului, auzim asta tot timpul. And we as Christians, we just need to set people free from sin. Și ca și creștini trebuie să-i eliberăm pe oameni de păcat. But it's not just about that. Dar nu e vorba numai despre asta. Because since the beginning, there's one thing and one thing alone that Satan has wanted to enslave more than anything. Pentru că de la început, un singur lucru a căutat Satana să înrobească, mai mult decât orice. Your mind. Mintea ta. Now, we believe that there are three realms: physical, spiritual, and mental. Noi credem că există 3 domenii, fizic, spiritual și mental. They all affect each other. Fiecare domeniu le afectează pe celelalte. The idea is that there's some people he manages to enslave physically. Ideea este că pe unii oameni Satana reușește să-i înrobească în domeniul fizic, so that he can enslave them mentally. pentru ca mai apoi să poată să îi înrobească și mental. But he can also enslave us spiritually. Dar poate să ne înrobească și spiritual. And get our mind that way as well. Și apoi să ne câștige mintea. And then there's times where he just goes straight for the mind. Iar uneori atacă din prima mintea. We have to realize that warfare, that what we call spiritual warfare, is real and it's constant. Trebuie să realizăm că ceea ce noi numim război spiritual e real și se întâmplă în continuu. Now, I'm not trying to scare you. Nu îmi doresc să vă sperii. Because I want to actually encourage you. Pentru că îmi doresc ca de fapt să vă încurajez. In 2 Timothy chapter 1 verse 7, În 2 Timotei, capitolul 1, versetul 7, it says that God has not given us a spirit of fear, spune că Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, but a spirit of power and of a sound mind. ci de putere, de dragoste și de chibzuință. God protects our minds. Dumnezeu ne protejează mințile. Now I'm going to go through a few experiences. I'm going to try to draw a few links. Voi povesti câteva experiențe și aș vrea să arăt câteva legături. So I apologize. Some of these stories are not very comfortable. But they're real. Îmi cer scuze de la început. Unele dintre aceste experiențe nu sunt foarte plăcute de ascultat, dar sunt adevărate. And it just goes to show you how serious this war over us and over our minds is. Și ne arată cât de serios e războiul acesta care se dă pentru mințile noastre. So in 2009, I was in South Sudan. În 2009 eram în Sudanul de Sud. And I was working with some friends building a house for a pastor that was living there. Și lucram cu niște prieteni, construiam o casă pentru un pastor care locuia acolo. And there was 3 of us that drove up from southern Kenya 5 days to get there. 3 dintre noi condusesem din sudul Keniei 5 zile ca să ajungem acolo în Sudan. And we just had all our supplies in the back of the truck and it was a fun trip to say the least. Aveam toate proviziile în spatele camionului și a fost într-adevăr o călătorie frumoasă. Because in South Sudan there's nothing. Pentru că în Sudanul de Sud nu găsești nimic. So we had to carry everything with us. Așa că a trebuit să luăm toate proviziile cu noi. And we're there, we begin working on the house. Ne aflam acolo, am început să lucrăm la casă. And there's lots of kids. Lots of kids. Și am văzut că erau foarte mulți copii împrejur. I'm talking about 600 kids. Vorbesc cam de 600 de copii. So the pastor was taking care of a school that was built for about 300 children. Pastorul avea grijă de o școală care fusese construită pentru cam 300 de copii. But there were 600. Dar acolo se aflau 600 de copii. Under trees, just in the grass, just everywhere. They couldn't fit inside. Pe sub copaci, pe iarbă, peste tot, nu încăpeau toți înăuntru. And so they would just all the time they would be running around while we were trying to build this house. Și tot timpul alergau pe acolo în timp ce noi încercam să construim casa. But there was this one particular girl who caught my attention. Însă o fetiță mi-a atras atenția. She was 8 years old. Avea 8 ani. And she was a little weird. Și se comporta ciudat.
So whenever they would play tag, you know tag? Prinsa? Yeah. Ok. Tot timpul când se jucau prinselea, If a girl was chasing her, she'd be completely fine. dacă o fetiță o alerga și încerca să o prindă, n-avea nicio problemă, se juca. But if a boy started running after her, Dar dacă un băiețel începea să alerge după ea să o prindă, she would freak out, start picking up rocks and sticks and throwing it at him. pur și simplu avea așa un atac de panică, lua pietre de jos și începea să arunce către el. And the little kids would be like, "What are you doing?" Și copilașii nu înțelegeau ce se întâmplă, ce faci. And the boys just didn't want to play tag anymore. Băieții nu mai voiau să se mai joace prinselea. So one day while we were working, I didn't see her anymore. Într-o zi, în timp ce lucram, mi-am dat seama că nu am mai văzut-o. And so I asked one of the locals who was helping me mix cement that day, "Where is Crazy Girl?" Și am întrebat pe unul din localnici care m-a ajutat să construiesc, să amestec cimentul în ziua aceea. L-am întrebat unde este fetița aceea care se comportă ciudat. And he said something that I thought was a stupid joke. Și el a spus ceva care mie mi s-a părut doar o glumă proastă. He said, "Oh, she's with her husband." A spus, este cu soțul ei. Okay, what do you mean she's with her husband? Seriously, where is she? Și l-am întrebat, ok, ce e asta? Cum adică cu soțul ei? Unde-i? Spune-mi unde-i. He says, "If you haven't noticed, there are no men left here. They all went to the big cities to work because there's nothing to do here." Dacă n-ai observat, i-a spus localnicul, nu mai sunt bărbați aici. Nu mai sunt bărbați care lucrează aici, au plecat toți în orașele mari ca să lucreze acolo. And so her mother is left to take care of her by herself. Mama ei a rămas să aibă grijă de fetiță doar ea singură, She has no money, n-are niciun ban, and so she sold her to one of the last remaining men in the village. așa că a vândut-o uneia dintre ultimii oameni care au rămas în sat. Some guy in his late 30s. Un bărbat care avea 30 de ani, spre 40. And whenever he wants, he takes her home. Și când are chef, pur și simplu o ia acasă. And he basically, with soap and water, rapes her. Și practic o violează. Now, yeah, there's kids here. I apologize. And I said, "Wow, I can't believe that this is real." Și am spus, ok, nu vine să cred că asta se întâmplă cu adevărat. For the first time, I felt like I was ready to take somebody's life. Pentru prima dată mi s-a întâmplat să simt că aș fi gata să iau viața omului aceluia. But I stopped myself, obviously, Dar evident m-am oprit and I thought, well, okay, let's go through the options here. și m-am gândit, ok, hai să vedem care sunt opțiunile, variantele. Obviously, doing that is not going to work. Evident nu pot să îl agresez. Me and my friends will be tossed in prison in South Sudan, and we'll be here for who knows where. There's no government that's stable. Dacă aș face asta, eu și prietenii mei am fi aruncați în închisoare, nu e niciun guvern stabil aici, nu știm cât am sta. If I go break his arms and legs, I'll feel better for like a minute, and that will solve nothing. Dacă aș merge să-i rup mâinile și picioarele, m-aș simți mai bine așa pentru un minut, dar nu rezolvă asta nimic. Maybe I can take her across the border to Uganda. Poate aș putea să o duc pe fetiță dincolo de graniță în Uganda. And so I started running through the options of all the possibilities of trying to get her out of the situation. Și am început să mă gândesc la toate posibilitățile pe care le-aș avea ca să o scot pe fetița aceea din situația respectivă. And I couldn't come up with a solution. Și până la urmă nu am avut nicio soluție. And I thought, wow, I'm feeling rather hopeless right now. Și m-am gândit, mă simt fără speranță. And I thought, well, that's silly because I can go home. Și apoi m-am gândit, ok, dar asta e cam o prostie. Eu pur și simplu pot să plec acasă. She's the one that doesn't have hope. Ea e cea care n-are speranță. I can go home and I can do whatever it is that I want with the rest of my life. M-am gândit, pot să mă duc acasă și să fac ce vreau cu restul vieții mele. But the rest of her life has already been decided. Dar pentru ea, toată viața îi fusese deja decisă. She has no choice. N-are nicio alegere. You know, God honors free will. Dumnezeu onorează libertatea de alegere, Satan doesn't. însă Satana nu onorează. If he can take it from you, he will. Dacă poate să-ți ia libertatea de alegere, ți-o va lua. Whether he does that through force, Fie că face asta brutal, prin forță,
or whether he tricks you into it. Fie că te păcălește să i-o dai tu. More often than not, we think we have free choice, but we're choosing what he wants us to choose. Cel mai adesea credem că avem libertate de alegere, dar de obicei alegem ceea ce El vrea să alegem. There's only one way to have true free choice. Există o singură cale prin care putem avea cu adevărat libertatea de alegere. And Jesus gives us that answer. Și Isus ne dă acest răspuns. He says, "The truth shall set you free." El spune, adevărul vă va face liberi And you will be free indeed. și veți fi cu adevărat liberi. Only Christ can set our minds free. Numai Hristos poate să ne facă să ne elibereze mințile noastre. The following year I was in Afghanistan. Anul următor am mers în Afganistan. And Afghanistan, it's a country that's been warring for the past 300 years. Afganistan este o țară în care a existat război în continuu în ultimii 300 de ani. Very few times or pockets of time where there was peace. Au fost foarte puține pauze de pace în anii aceștia. And I was there during the war. Și mă aflam acolo în timpul războiului. 50% of the country is unemployed. 50% din oamenii din țara aceea nu au nicio slujbă. And so what that ends up is that there's tons of homeless people Și asta înseamnă că există foarte mulți oameni fără adăpost. and an orphan crisis. Și este și o criză a orfelinajelor. There are so many people that have no parents anymore. Foarte mulți oameni acolo nu mai au părinți. And so what happens is that it's very easy to take advantage of kids who don't have anything. Și asta înseamnă că e foarte ușor să profiți de copii care nu mai au pe nimeni să-i apere. And so what happens is that in Muslim culture, you will get stoned if you commit adultery. În cultura musulmană trebuie să fii omorât cu pietre dacă comiți adulter. But there's really or it's not very clear on children and on boys. Dar regulile nu sunt exprimate foarte clar în privința copiilor și a băieților. It's implied, but it's not explicit. Sunt niște reguli care nu sunt exprimate explicit, ci doar se înțelege, se subînțelege. But people who have influence, people who have power, always find ways to go around. Dar oamenii cu influență, cu putere, întotdeauna găsesc căi să se strecoare pe lângă reguli. And so there are these powerful men, these men of position, that end up taking these children off the streets and putting them in their own homes. Și oameni din aceștia cu putere, cu influență, strâng copii de pe stradă și îi aduc în casele lor. And I'm not going to go into details, Nu voi intra în detalii, but after puberty, they throw them back out on the streets. dar după ce copiii ajung la pubertate, oamenii aceștia îi aruncă din nou pe stradă. Once again, I'm thinking, how do I solve this problem? Din nou, m-am gândit cum pot să rezolv această problemă. Do you remember the statistics that I told you from America? Vă aduceți aminte de statisticile pe care vi le-am spus din America? You think South Sudan and Afghanistan are extreme cases. Vă gândiți că poate Sudanul de Sud, Afganistanul sunt niște cazuri din astea de nișă, extreme. But there's one common link between all of them. Însă există o legătură comună între toate aceste țări. No father. Nu există tată, figura părintească a tatălui. We look at Afghanistan and all the war that's going on there. We look at Sudan and all the war and poverty that's going on there. Ne uităm în Afganistan cu tot războiul și luptele care se dau acolo, în Sudanul de Sud cu războiul și sărăcia de acolo. And we think, oh, it's because of that the problems exist. Și ne gândim, cred că asta e cauza pentru care există problemele acestea. But in Europe and America, the same problem of fatherlessness is growing so fast. Însă în Europa și în America, aceeași problemă a lipsei tatălui se răspândește foarte, foarte rapid. And so we are becoming the very next, I guess, countries that are going to be enslaved very soon. Și din cauza aceasta, foarte rapid devenim următoarele țări care vor fi înrobite în felul acesta în curând. But let's go one step further. Haideți să mergem un pas mai departe. I told you in the beginning that what Satan wants to do is to enslave humanity, right? V-am spus la început că ceea ce Satana vrea să facă este să înrobească umanitatea. But Christ has an answer to that. Dar Hristos are un răspuns
o soluție la aceasta. Do you know what that is? Știți care e soluția? Anybody? Cineva încearcă un răspuns? The answer is adoption. Soluția este adopția. Well, you would think, oh, it's salvation. Poate spuneți e mântuirea. But what does salvation do? Dar ce face mântuirea? It saves you from what? Te salvează de la ce? Slavery. De la robie. And what does it make you? Și în ce te transformă? Makes you a child of God. Te face un copil al lui Dumnezeu. Now the question is this. Întrebarea e aceasta. Do you look at God as your father? Îl privești pe Dumnezeu ca fiind tatăl tău? Because if God isn't your father, Pentru că dacă Dumnezeu nu este tatăl tău, you're fatherless. atunci înseamnă că ești fără tată. And you're at risk of being trafficked. Și atunci ești supus riscului de a fi traficat, de a... So really, in reality, I'm not talking about physical slave or anything, but we're talking in principle the very same thing. Nu vorbesc numai de traficul cu carne vie, de robia fizică, ci vorbim în principiu de același lucru. Growing up, I didn't have a lot of I didn't get along very well with my parents. În timpul copilăriei mele, nu m-am înțeles atât de bine cu părinții mei. There were times where I wanted to run away. I wanted nothing to do with my parents. Au fost ocazii în care aș fi vrut să fug de acasă și să nu mai am de-a face cu ei. And I said that I will never be like certain characteristics that my parents had. Și m-am gândit că nu vreau să fiu niciodată să semăn cu unele caracteristici ale părinților mei. And my parents are great now. We get along. They have tons of good qualities. But at that time, I wanted nothing to do with them. Acum părinții mei sunt extraordinari, au foarte multe calități bune, dar atunci nu vreau să am de-a face cu ei. And so I said, when I grow up, I will be nothing like my parents. Așa că mi-am spus, când voi crește mare, nu vreau să semăn deloc cu părinții mei. I'm not going to say hurtful words to people. Nu vreau să spun cuvinte care să rănească oamenii. I'm going to love people. Vreau să iubesc pe oameni. I'm going to be understanding. Vreau să fiu înțelegător. I'm not going to be judgmental. Nu vreau să judec. And I ended up in college and in university, and I ended up doing the exact same things my parents did. Și am mers la colegiu, la universitate și până la urmă am ajuns să fac exact lucrurile pe care le făceau părinții mei. Not in the same way, but I found out and I perceived that I was still hurting people. Nu chiar în același mod, dar îmi dădeam seama că totuși răneam oamenii din jurul meu. I said, why? I'm trying to avoid this. Și m-am întrebat de ce, că eu practic asta încerc să evit. I'm trying to be good. Încerc să fiu bun. But later I found out in reading Exodus chapter 34. Mai târziu, citind din Exod 34, Let's open up to Exodus chapter 34. să deschidem la Exod 34. I believe it's beginning in verse 6. Începând cu versetul 6. Moses asks God to show himself to Moses. Moise îi cere lui Dumnezeu să îi se arate, să îi se descopere. And God says to Moses, I can't do that, but I'm going to hide you and then I'm going to pass by you and declare my goodness. Și Dumnezeu îi răspunde lui Moise că nu pot să fac asta, dar te voi ascunde, voi trece prin fața ta și îmi voi declara bunătatea mea. And verse 6 reads, And the Lord passed before him and proclaimed the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abounding in goodness and truth. Și Domnul a trecut pe dinaintea lui și a strigat, Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie. Wow, that sounds pretty good. Sună destul de frumos. Let's keep on reading. Să Keeping continuăm. mercy for thousands, forgiving iniquity, transgression and sin, and by no means clearing the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and the children's children to the third and fourth generation. Dar continuă, care își ține dragostea până în mii de neamuri de oameni, iartă fără de legea răzvrătirea și păcatul, dar nu socotește pe cel vinovat drept nevinovat și pedepsește fără de legea părinților în copii și în copiii copiilor lor până la al treilea și al patrulea neam. It started off so nice, A început așa frumos and then it ends with
by no means forgiving the iniquity, visiting it upon the children into the third and fourth generation. Și apoi se termină cu faptul că nu socotește pe cel vinovat nevinovat și pedepsește fără de legea până în al treilea și al patrulea neam. He could have just left the first part. Putea să lase doar primul verset. Why does he have that second part in there? De ce a adăugat și ultima parte acolo? Is he punishing the children? Îi vrea Dumnezeu să-i pedepsească pe copii? That's not what it's saying. Nu asta spune acolo. What it's saying is that the sins of the fathers will pass to the children. Ceea ce spune este că păcatele părinților vor trece la copii. No matter how much you and I try to avoid not being like what we see around us, we end up being like what we see around us. Indiferent cât de mult încercăm să evităm să ajungem precum ceea ce vedem în jurul nostru, vom ajunge așa cum am fost influențați de mediul înconjurător. And so if I'm going to continue the sins of my father, what do I need? Deci, dacă văd că sunt predispus să continui în păcatele părinților mei, ce am nevoie să fac? What do I need to not sin like my father? De ce am nevoie ca să nu ajung să păcătuiesc la fel ca tatăl meu? I need another father, Am nevoie de un alt tată, one that doesn't sin. unul care nu păcătuiește. Do you realize that that is the option that God has given us? Vă dați seama că asta este varianta și opțiunea pe care ne-a dat-o Dumnezeu? He's the father to the fatherless. El este tatăl celor fără tată. That's what he said throughout the entire Bible. Asta a spus în toată Biblia. I will draw you unto myself. Vă voi strânge la mine. I will bring you under my wings. Vă voi aduce sub aripile mele. I have redeemed you from the nations. V-am salvat și v-am scos dintre popoare. And throughout the Old Testament, he says so many times, do not forget the fatherless and the widow. Și în tot Vechiul Testament spune de atât de multe ori să nu uitați pe orfan și pe văduvă. Why? De ce spune așa? Why does he say the orphan and the widow? De ce spune despre orfan și de văduvă? Because the orphan and the widow are missing something very important. Pentru că orfanul și văduva, lor le lipsește un lucru foarte important. A name. Un nume. God, through adoption, gives us his name. Dumnezeu, prin adopție, ne oferă numele Său. Do you realize that in Revelation 18, where it's putting people at the same level as objects, you don't have a name? Vă dați seama că în Apocalips 18, acolo unde oamenii sunt puși la același nivel cu obiectele, practic nu ai niciun nume. Slaves don't have names. Robii, sclavii n-au nume. You're a financial number. Ești numai un număr financiar, o valoare bănoasă. But God has a different economy. Însă Dumnezeu are o altă economie. You still have value, Ai, într-adevăr, valoare, but it's not monetary. dar nu este o valoare monetară, în bani. God considers your value Dumnezeu îți măsoară valoarea equal to his own life. și o consideră ca fiind egală cu viața sa. His answer to the sin problem, to the slavery problem, Răspunsul său la problema păcatului și a sclaviei is adoption, este adopția. giving you a name, Momentul în care îți dă un nume giving you a future, și îți dă un viitor giving you an inheritance. și îți dă o moștenire. Slaves don't have an inheritance. Robii n-au moștenire. This world will not give you an inheritance. Lumea aceasta nu o să-ți dea nicio moștenire. Only God can give you a name and an inheritance. Numai Dumnezeu poate să-ți dea un nume și o moștenire. The best part of the story, and I really have shared very, very little of the experiences, but the most amazing things that I've experienced thus far Cele mai frumoase părți ale povestirilor, v-am povestit foarte puțin, dar lucrul extraordinar pe care l-am experimentat până acum, I think I might save it till Sabbath, vreau să îl păstrez până în sabat. but I'm telling you, I don't know how to say this, but it's bomb. Like E extraordinar. God showed me things that I would never have imagined. Dumnezeu mi-a descoperit lucruri la care nu m-aș fi gândit niciodată. He has showed me how hopelessness can turn into hope.
Mi-a arătat cum lipsa de speranță poate să fie transformată în speranță. And how situations like South Sudan and Afghanistan don't ever have to happen again. Și cum situații ca cele din Sudanul de Sud sau din Afganistan nu trebuie să se mai întâmple niciodată. How I don't ever have to get into another situation that I can't get somebody out of. Mi-a arătat că nu trebuie să mai intru în situații și să văd că nu pot să-i salvez pe oameni din situațiile respective. But the answer is spiritual. Dar răspunsul este din domeniul spiritual. It's not what I do, Nu este ceea ce fac eu, it's what he does. ci este ceea ce face El. So I was going to share it tomorrow, but I think I'm going to do it Sabbath. Aș fi vrut să vă povestesc mâine, dar cred că am să las pentru sâmbătă. There's so much that I need to show you, but we're going to talk about these same things a few more times. Vom mai vorbi despre lucrurile acestea și în celelalte zile. We're going to go a whole lot deeper, but we're not going to talk so much about the physical part as much as the spiritual side, because I really want to focus on the spiritual aspect of what we're dealing with here. Ne vom concentra cel mai mult pe partea spirituală a acestei probleme a sclaviei. And the most powerful weapon that we have in this world. Și asupra armei cele mai puternice pe care o avem în această lume, Prayer. rugăciunea. You probably don't believe in it. Poate nu mă credeți, I didn't believe in it very much myself. nici eu nu credeam în rugăciune așa I de mean, I mult. pray. I'm a Christian, right? We pray. Eram creștin, mă rugam. But actually, let me leave you with one last story. Am să vă mai împărtășesc o ultimă povestire. On the way to South Sudan, Pe drumul către Sudanul de Sud, there's a place between Kenya and South Sudan that's 25 kilometers. între Kenya și Sudanul de Sud este o porțiune de 25 de kilometri. And it's called no man's land. It's like no one has that territory. It's in dispute. Și e un teritoriu disputat de cele două țări, nu aparține de fapt nimănui. The government of neither is in there. Nu e nicio reprezentanță guvernamentală din nicio țară Just acolo. rebels and bandits and things like that. Numai rebeli și trupe de bandiți. So we have to drive through this place and there's no road. A trebuit să conducem, să călătorim prin acest loc și nu exista nicio șosea. And like I told you, we were 5 days in the back of a pickup truck, no roof, just sitting in the back of a pickup truck. 5 zile am călătorit cu un camion care nu avea acoperiș, avea pur și simplu remorcă, Oh, papuc. un papuc, ok. Papuc. We had all our stuff in the back of the papuc. Aveam toate proviziile, toate lucrurile acolo, în spatele, în remorcă, în papuc. Free for everyone to see. Toată lumea putea să vadă ce avem acolo. So we're thinking, man, no roads, 25 kilometers through the desert. We're going to die if we go through here. Și ne-am gândit, dacă nu e niciun drum, 25 de kilometri prin deșert, nu e nicio lege acolo, sigur o să murim. So 3 weeks before it happens, you know, we, like all Christians, we just say some little prayers. Cu 3 săptămâni înainte de a se întâmpla călătoria aceasta, ca orice creștin, ne-am rugat. And we're like, oh yeah, well, if God wants us to go, we'll go, Și- half-heartedly. Și spuneam așa, cu jumate de inimă, dacă Dumnezeu vrea să mergem, vom merge. 3 days before we're supposed to leave, Cu 3 zile înainte de data plecării, one of the tribes attacks another tribe unul dintre triburile din zonă a atacat un alt trib to steal their cattle. pentru a le fura turmele de vaci de oi. And at that time, there were some Kenyan police officers or military officers in that village. Și în momentul acela se aflau niște polițiști, niște ofițeri din Kenya în satul acela. And they get killed in the whole. Și în tot atacul acela între triburi au fost omorâți acești polițiști. So the Kenyan government takes half of the Kenyan army and stations it near the border with South Sudan. Așa că guvernul din Kenya a luat jumătate din armata Keniei și i-a deployat, i-a pus acolo în sudul Sudanului. And all of a sudden, the 25-kilometer no man's zone becomes Kenya's in one day. Și într-o singură zi, acea zonă care nu aparținea nimănui de 25 de kilometri a devenit a Keniei. And we're like, what? That's crazy. Extraordinar, nu știam cum de s-a întâmplat. We're driving through this place that has no roads, and all along us are tanks and trucks of Kenyan soldiers waving at us, have a safe trip.
călătoream prin zona aceasta care nu avea niciun drum, nicio șosea și vedeam tancurile soldaților kenieni care și vedeam așa, făcându-ne cu mâna și urându-ne o călătorie plăcută. That territory was under dispute for decades. Teritoriul acela fusese în dispută între cele două țări timp de decenii. And 3 days before we leave, it becomes Kenya's. Și cu 3 zile înainte de a pleca noi, a fost anexat de Kenya. Somehow I don't believe that was coincidence. Cumva nu cred că aceea a fost doar o coincidență. But even if weak people praying can move half of Kenya's army, Și chiar dacă niște oameni slabi, atunci când se roagă, pot să mute jumătate din armata Keniei, imagine what strong people praying can do. imaginați-vă ce pot face niște oameni puternici care se roagă. Prayer is the most powerful spiritual tool that we have in our arsenal. Rugăciunea este arma cea mai puternică, arma spirituală cea mai puternică pe care o avem în arsenalul nostru. And tomorrow I'm going to show you how our entire religious experience has been confused and how it needs to be simplified. Și mâine vreau să vă arăt cum întreaga noastră experiență religioasă a fost confuză și amestecată și cum putem să o simplificăm. Religion is simple, Religia este de fapt simplă. and how we've made it carnal and it needs to become spiritual once again. Sorry? And how it's become carnal and it needs to be spiritual again. Ok. Și vom discuta despre cum a intrat în domeniul firesc și cum trebuie să ajungă din nou în domeniul spiritual. Yeah. Cum a devenit religia noastră, nu știu cum zic, carnală? Să zice? Firească, carnală. Firească. We fight the wrong way, completely fight the wrong way. Luptăm prin modalități greșite, cu totul greșite. And the reason we don't having victory, the reason we're not having results, the reason that we're still here today Și motivul pentru care nu avem parte de victorie, de rezultate, motivul pentru care încă suntem aici astăzi, because we're fighting the wrong way. este pentru că luptăm în mod greșit. I thank you this morning for being here. Vă mulțumesc că ați fost în dimineața aceasta aici I look forward to seeing you tomorrow morning. și aștept să ne vedem mâine dimineață. May God bless you and keep you. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amen.